Don't care how old I am. Feels like I'm still. Bună dimineața, din cadrul complexului de poligoane 4Gun. Astăzi vă prezentăm noua generație 6 a pistoalelor Glock. Primele arme testate sunt Glock-ul generația 6 model 9, Glock 19, Glock 45 și Glock 49. O să folosim muniție produsă aici la noi în complexul de poligoane 4Gun, două tipuri de proiectile, un FMJ 115 grains, adică 7,5 grame, standardizat, și o muniție puțin mai performantă de 8 grame hollow point. În cadrul evenimentului de astăzi, colegii mei vor executa câteva ședințe de trageri dinamice cu noua generație Glock 6. Surpriza vine din partea noastră. În fiecare zi de sâmbătă și duminică până în data de 8 martie inclusiv, puteți testa complet gratuit armele, pistoalele Glock generația 6, singurul cost aferent fiind 2 lei cartușul în calibru 9/19. Concluziile le trageți singur la final.